Bine ați revenit la Public Speaking School. O am astăzi alături de mine pe Sofia Orosan. Este una din elevele care a parcurs un proces destul de intensiv de dezvoltare în Public Speaking. Ea urmă mai multe programe, atât Speaking Hero cât și Advanced Public Speaking, chiar de mai multe ori. Așa că bine ai venit, Sofia! Mulțumesc! Bună tuturor! Numele meu este Sofia Maria Orosan și am 8 ani. M-am născut în București, prima grădiniță am făcut-o în București, a doua tot în București, la Politehnica, și școala în continuare o fac în București. Pasiunile mele sunt desenul, cântatul și gimnastica. Pe viitor încă nu știu ce vreau să mă fac. Nicio problemă, ai destul timp. Câți ani ai tu, Sofia, mai adu aminte? 8 ani, aproape 9. 8 ani, deci tu ai 8 ani, păi o să ai mult timp să te hotărăști ce vei deveni tu când vei fi mare. Până una alta, hai să vedem. Ai investit destul de mult în dezvoltarea ta personală și sunt curioasă așa, de ce ai ales tu să înveți cum să vorbești în public? Am ales asta deoarece înainte mi se părea că eram puțin mai timidă și am zis să-mi înving această teamă. Și crezi că reușim? Teama aceasta de public speaking se poate învinge? Da, se poate învinge prin exercițiu. Prin exercițiu? Și ce se întâmplă dacă nu mai exersăm? Dacă nu mai exersăm, regresăm. Deci de înapoi, am înțeles. Ai parcurs foarte multe ore de instruire la Public Speaking School. Care sunt lecțiile care ți s-au întipărit ție așa în memorie și care crezi că îți vor fi de folos în ceea ce urmează să faci de aici înainte? 2-3 lecții, dacă ți aduci aminte. Ce mi s-a părut mie destul de important și ce cred că o să aplici pe viitor, tehnicile de memorare a unui discurs și noile structuri de a vorbi cu oamenii și de a mă face auzită în public. Modul în care ne vom structura discursul, practic, da? Atunci când avem o expunere în public. Și dintre toate informațiile pe care tu le-ai primit în toate programele acestea, care crezi că îți va folosi cel mai mult? Cred că îmi vor folosi tehnicile de memorare a unui discurs. Am înțeles. Pentru că asta probabil îți dă confort și te ajută să lupți și cu spaima și emoția, nu așa? Te apăr din public. Ok, bun. Noi am avut foarte multe exerciții la Public Speaking School. Au fost peste 100. Care din exerciții ți-a plăcut cel mai mult? Dacă vi-l mai reamintiți pe acela cu diamantul, când trebuia să spunem despre noi și ce reputația noastră și... Am înțeles. Deci acel exercițiu în care trebuia să descoperim diamantul din noi și să spunem ce ne face pe noi diferiți. Da. Am înțeles. Din tot ce ați experimentat la Public Speaking School, da? Și au fost luni bune de exerciții, de teorie. Ce ți-a plăcut cel mai mult la cursurile Public Speaking School? Așa ca experiență. Ce ți-a plăcut ție cel mai mult? Nu știu, toate mi-au plăcut cel mai mult. Nu am ceva ce mi-a plăcut mai mult decât altele. Adică mi-a plăcut să învăț foarte mult tehnicile de memorare a unui discurs, pentru că, de exemplu, pe viitor mă vor ajuta și acestea. Și chiar și acum am prezent. De exemplu, când mă duc la școală și trebuie să merg în fața clasei să povestesc un text, dacă nu mai îmi vin acele cuvinte exacte, nu este nicio problemă, nu trebuie să întrerup. Pot doar să modific niște cuvinte și așa nu o să creadă nimeni că... Ai mai găsit și alte modalități prin care te-ai putut ajuta de ceea ce ai învățat la Public Speaking la școală? De exemplu, odată trebuia să ies în fața clasei să povestesc un text. Mi-am reamintit de tehnicile de memorare, pentru că eu repetasem de foarte multe ori acel text și am stat
cumva în fața clasei am vorbit destul de tare și mi-a ieșit chiar foarte bine. Super! Uite, acum am o serie de întrebări din seria de ce, da? Hai să vedem. De ce e introducerea importantă într-un discurs, Sofia? Introducerea este importantă într-un discurs, deoarece noi, de exemplu, dacă vom începe cu o întrebare, să zicem o întrebare retorică. Este importantă deoarece oamenii să își dea seama despre ce e discursul nostru cumva și să își ia câteva idei. Aha. Dar, ok, am aflat despre introducere, dar ce poți să spui despre încheiere? De ce este importantă încheierea într-un discurs? Încheierea este importantă deoarece o să dai un mesaj oamenilor, cum îl mai numim noi impact. Aha. Înainte să faci cursurile de public speaking, probabil că ți era greu să improvizezi un discurs. Acum, dacă cineva te-ar ruga să te ridici în picioare și să vorbești pe o anumită temă, crezi că te-ai descurca? Și cum ai face asta? M-aș descurca și cum aș face? Păi, m-aș ridica în picioare, mi-aș reaminti de structura trecut, prezent și viitor, aș gesticula și după aceea mi-aș alege o structură, de exemplu, aceea ardei, Da. și aș începe să improvizez. Super. Ai avea structura ardei pentru argumentare. Bravo. Ok. Acum, dacă trebuie să faci un discurs, de ce este important să ne folosim de poveste, de storytelling într-un discurs? Este important pentru că, cum să zic, e o structură și structura aceea este mai sigură decât ce putem face noi. Adică mă gândesc că de-aia și există niște structuri și... Ok. Dar, de fapt, când spunem povești, ce reușim noi să transmitem celorlalți? Păi, poveștile înseamnă cumva imaginația noastră, ce putem să facem noi cu ea și da. Așa, spuneam despre importanța storytelling în public speaking. Da? Și spuneam că e important să ne spunem poveștile noastre personale. Tu te-ai gândit vreodată că ai foarte multe povești interesante de spus? Păi, da, m-am gândit și mai ales când am început acest curs public speaking, pentru că am aflat și lucruri noi și după aceea am început să îmi dau drumul. Ai început să le folosești. Bun. Acum, de ce crezi că e important să avem grijă de imaginea noastră online și care e legătura dintre brand personal și public speaking? Păi, legătura dintre brand personal și public speaking este că noi când zicem un brand personal, trebuie oricum să stăm în picioare sau să gesticulăm. Ceea ce facem și în public speaking. Și noi, în brandul personal, spunem niște informații despre noi. Așa, și asta spunem și în public speaking, în discursuri sau, de exemplu, când ne folosim imaginația. Și este foarte important când spunem un brand personal în online să fim cu ochii la cameră, chiar dacă suntem tentați să fim cu ochii la ecran, nu este neapărat așa de bine, pentru că ceilalți oameni o să ne vadă pe noi cu ochii în altă parte, în altă direcție. Ok, bun. Deci, tu spui așa că
Atunci când ne ridicăm în picioare și vorbim, e important să vorbim coerent despre noi, da? Despre cine suntem noi, da? Și să facem o impresie bună atât online cât și față în față. Asta este ceea ce am reținut eu. Dacă ar fi să susținem un discurs online și slavă Domnului că în ultima vreme am tot susținut discursuri online. Poți să-mi spui una din regulile importante într-un discurs online? Da. Mai întâi, ar trebui ca să ne asigurăm și dacă ceilalți cred că laptopul sau tableta are o defecțiune, atunci ar trebui să ne punem niște căști ca să fim auziți și ca în mijlocul discursului când e mai important să se întrerupă. Da, din nou să ne uităm cu ochii în cameră, să nu citim discursuri, pentru că public speaking înseamnă să vorbești liber, adică ce îți vine atunci pe moment spui. Așa e. Și nu trebuie să-ți scrii pe o hârtie și după aceea să spui. Pentru că asta poate oricine. La finalul cursurilor noastre de public speaking avem întotdeauna o mini-conferință unde invităm părinți, prieteni, tocmai ca să avem un public cu adevărat. Ce ți s-a părut ție cel mai greu la mini-conferința noastră? Cel mai greu a fost să-mi rețină discursul. Așa. Și cum ai făcut? Păi, la anterioara conferință, cred că vă mai amintiți, am avut despre călătoria în timp. Atunci mi l-am repetat de foarte multe ori și am fost foarte stresată, deoarece cred că era a doua conferință a mea. Sau... Așa. Da, adică nu aveam prea multă experiență și eram foarte stresată, așa că l-am repetat de foarte multe ori. Și pentru că l-am repetat de foarte multe ori, eram și destul de obosită și atunci de aceea am făcut acea pauză mare, pentru că eram foarte stresată și nu mai știam ce să zic și încotro să o apuc. Și ce a fost diferit la ultima mini-conferință? Păi asta vreau să vă zic acum. A fost diferit pentru că mi-am dat seama că l-am repetat de prea multe ori, așa că trebuia ca de data aceasta să nu mai fac această greșeală și să-l repet de mai puține. L-am repetat de mai puține ori și mi-a ieșit cum am vrut eu. Este foarte bine să ne dăm seama de greșeala noastră pe care am făcut-o. Ok, super. Mulțumesc, Sofia. Ține cont de experiența ta cu Public Speaking School, de tot ce ai învățat, de emoțiile prin care ai trecut, de momentele amuzante și așa mai departe. Ai recomanda acest curs și altor elevi și dacă da, de ce? Eu aș recomanda acest curs și altor elevi, deoarece cred că ar avea multe de învățat de aici. Ar învăța structuri noi, ar învăța tehnicile de memorare a unui discurs, ar învăța cum să te prezinți pe tine și ar învăța structura trecut, prezent și viitor, ceea ce mi se pare foarte interesantă. Și dintre tot ce ai învățat tu la Public Speaking, Sofia, ce crezi tu că te va ajuta cel mai mult în toată activitatea ta de aici încolo? Ce îți va fi cel mai util? Structurile acestea noi de public speaking pe care le-am învățat. Art Day, de exemplu, și ca să fiu sigură pe discursul meu și că nu am greșit nimic. Deci, tu ai nevoie de o structură clară ca să te asiguri că vei avea impact. Ești una din puținele eleve care a câștigat 2 trofee, microfonul de aur la Public Speaking School, odată campioană, odată a doua oară ambasadoarea Public Speaking School. Ce înseamnă asta pentru tine? Păi înseamnă foarte mult pentru că mi-am dorit destul de mult să
nu neapărat să câștig, dar să am și mai multă experiență. Pentru că aici nu vorbim doar despre câștig, asta este. Noi vorbim doar despre experiență și despre ce putem noi, cum putem noi să ne îmbunătățim și care vor fi cele mai utile activități pe care le-am învățat la public speaking pe viitor. Super, mulțumesc, Sofia. Și acum, la finalul intervenției noastre, un sfat pe care vrei să-l dai tu copiilor de vârsta ta. Vorbim de copii de 8 ani până la urmă, da? Deci tu ești una din elevele precoce, ca să zic așa, de Public Speaking School. Ce sfat ai legat de dezvoltarea lor personală și de public speaking? Păi, eu cred că, da, vor învăța foarte multe. Cred că vor fi foarte fericiți când vor ajunge aici și pe viitor cred că se vor simți foarte bine și cred că nu o să regrete deloc că s-au dus la Public Speaking School.